Pe urmele lui Iosif, noul VBS 2025 de la Hodoni. Ești pregătit să pleci în vacanță alături de noi? Haideți să facem împreună această călătorie. Fă-ți bagajele și pune în ele curiozitate, înțelepciune de a învăța lucrurile despre viața din Biblie, pofta de a mânca gustări bune și îndemânarea de a lucra cu mâinile tale crafturi care să fixeze adevărul biblic. Știi că Iosif a fost cel mai iubit de tatălui și a primit o haină deosebită? S-ar părea că totul era perfect, însă invidia fraților l-au trimis tocmai în Egipt. Oare unde este Dumnezeu în tot acest timp? Ce s-a întâmplat cu Iosif? Hai cu noi să vedem împreună cum a crescut Iosif ca om adult, în caracter, prin toate încercările din viața lui. Dacă ai între 4 și 14 ani, ești binevenit! De luni 18 august până vineri 22 august, nu-ți rezerva nimic de la ora 6 seara. Fii pregătit să stai împreună cu noi până la ora 9, să ne bucurăm împreună și să mergem să călătorim alături de Iosif din Canaan până în Egipt. Locația: Biserica Baptistă din Hodoni. Te așteptăm cu drag! Călătoria nu este plăcută de unul singur, așa că hai să ne adunăm cât mai mulți prieteni!